Bună tuturor, eu sunt Luca și astăzi ne jucăm Five Nights at Freddy's 2 Grand Reopening, Vintage Pizzeria given new life. Come be a part of the new face of Freddy Fazbear's Pizza. What could go wrong? Even less money. Seriously? Și mai puțin bani. Pe bune. Chiar știu și eu cum să joc. Pa. Fără. Bun. Ok. E foarte bine. Bă, uite-te după bani. Așa. Da. Suntem bine. Când tu stismarea asta trebuia să dai. Uitam, ia zic. Da, nu se întâmplă nimic. N-are de ce să fie. Eu joc acum cu căști și e foarte bine. Se aude foarte bine. De aceea cred că o să se audă la voi, dar nu știu. Eu sper că da. Bine. E încă 12, mă, plictisitor. Bună, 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 papet. Bună, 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 papet. Bună, bună. Verificat. Ce? Mă îngrozește farfuria. Luca, uite de la party room. Hei. Acolo stă Shadow Freddy. Bună. Uite-te Bună. la party room. Bună. Bună. Uite la Bună. party room. Uite, Hai. acolo apărea Freddy. Bună, balun. Balun, balun, balun. Aici trebuia să fie. E unul am. Vă rog. Dă-i Michael. Ce plictisitor. Vă rog. Banal, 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 banal. Banal, banal, banal. La show stage. Uite-te la show stage. S-a mutat cineva. Stai. Ca în FNAF 2, În fine. când ți se termină bateria, cum te sperie de lungi. Nu te sperie. Nu te sperie, să știi. Ok. Deci, total plictisitor, noaptea întâi. Bu! Bu! Bă, lui vine noaptea a doua și să mă sperie Foxy în cotil. Bu! N-am reușit să trec. Am auzit pași. Știam eu. Am auzit pașii ăia. Bonnie. Ah! Așa. Bonnie. Hei, Bonisma. Deci doi am așa consumat deja baterie. Trebuie să dai fle... Așa că o să o iau rasna. Rasna, rasna de tot. Light, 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 light. Trebuie să dai pe camere ca să-i dau e-mail. Bun. Pleacă, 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 că... În fine. Luca, trebuie să dai music box la babe. Ok. Ah, da, music box. Bravo, Matei. Vorbește și tu. Bine, vorbesc. Deci acesta e un video, primul video FNAF, în care participă și fratele meu cu vocea lui. Mă ajută. Da. Uite-te la... Uh-oh. Pe hol, ești zombie. S-a scos. Papet, oricine. Ar trebui măcar să știu unde-i Mangle. Mangle și unde este, mai? Unde? Mangle e la 8, din câte știu. 8? Nu, 12. 12 unde? Uite-te. De când pleacă toți trei? Acolo trebuia să fie Freddy. Aud pașul, Pyro. Pyro cu ea rasna. Parts and... Bună, Nu te ce- uita la Parts and Service. Ce? Cine? Vine cineva! De unde știi? Fiindcă aud. Venit ăla. Nu. Eu zic Luca, uite-te dacă ți-ai la ușă. Nu.
Nu vrem. Freddy, pleacă! What the fuck? Pleacă, go away! Dacă stai prea mult cu masca, te sperie Foxy. Foxy n-apare în noaptea întâi. Nu? Ce bine. A plecat. Gata? Gata? Da, a plecat. Mulțumesc. 4 amă. Pot rezista. Ce care mai acolo, da? Frate, eu n-am reușit să trec nici de noaptea întâi. Și o să aici foarte lung. 4, foarte lung. Luca? Jur că l-am văzut. Nu te mai uita la Parts and Service. Lasă-mă, Matei, că trebuie să mă uit peste tot. Luca, la Nike 2 și la 3. Da, unde e Freddy? În fine, nu prea-mi pasă. Dacă cât timp că... Da, Haide, 4 amă, te rog. Balloon Boy nu se mișcă. Da, bă. Da, what the fuck? Bun, verificăm camerele urgent. Bun, e la locul... Nu. I. Pleacă, cica, în bikini. Fuck. Pleacă, cica, în bikini. Pleacă. Cica, în bikini, pleacă. De ce zici și cam bikini? Băi, aud în conducte. Băi. Da, se mută vaca aia. Fuck. Bunny, pleacă. Luca? The fuck? Ia, uite. What the fuck? Go away, te rog. Pleacă. Nu. Nu sunt făcut pentru asta și cu asta, basta. Nu vreau să mor. Ăla era Bonnie? Undeva? Te rog. Mori, puneți masca! Puppet e mult mai neimportant decât Freddy. Crezi tu tot mă omoară? Bine, asta e adevărat. Pleacă. E 5 Pleacă, Freddy. Freddy pleacă. Mișcă. S-a apropiat. E și mai aproape. Da, asta am zis și eu. Am zis că s-a apropiat. Știu. Mie nu-mi place. What the? A plecat? Ca să vezi. A plecat. Nu mă sperii tu, papet. Not puppet, not. Bună, Bonnie. El investigează Cica. retirement. What the? Am terminat. Yes! Da! Și mai vii de acasă, mamă. Nu mă așteptam să fie atât de stresantă. Nu vrei să știi cum e noaptea 2? Hai să te vedem, Balloon Boy. Tu ești principalul inamic, mă descurc cu ea. Cu Foxy nu te descurci. Nu te descurca niciodată. Bun. Păi, Da, Music Box-ul! nu, da. Foxy nici măcar nu știu unde este. Ce cameră, încă n-am aflat misterul. You ready? Let's rock! Nu vreau să rock, vreau să trăiesc. Hai să ne uităm prin cameră. Zombie. Hai, Puppet. Ce bine că nu ești aici. Ba da, e aici. Acoperă-mă cu mâinile. Mi-e frică. Bun. Acum. Balloon Boy, te implor, nu pleca. Nu pleca. Foxy să nu plece, poate. Bine, verificat. Dar Foxy nu știu să... unde este ca să... Ventilatorul! Jumpscare de ventilator. Da, ecranul face ecranul fâșit. Doamne! Încă-i 12. Cred că la 1 am pleacă Bonnie. Eu n-am. Și pena... Uite-te! A plecat cineva? Alo? Balloon Boy! A plecat Balloon Boy? Da! Balloon Boy? What the fucking... Da, nu, n-a chiar. plecat. N-a plecat ăsta. E încă acolo. Balloon Boy! Hai, Balloon Boy! Te rog! Tu apare în conducta aia. Da, știu, apare în aia. Hei? Unde apare și Bonnie. Hei? Luca, da. Ce?
Unde-i Balloon Boy? A zis hai. Oh! Vaca! E vaca! Nu, e Mengalata. Haide. Mai cu viață, hai! Mișcă-te să nu ne Se sperii, presupune Fox. că trebuie să câștig aici. Se presupune pentru că Încă e duc de 1 ceva? AM. Pleacă! Fuck! Pleacă! Balloon Boy, ești motherfucker. Uh-oh! Pleacă! Mască! Nici la Balloon Boy nu merge cu masca. Pleacă, Balloon Boy! Unde știi că mai e acolo? A plecat! Nu pot să cred! Tu-ți bagi joc de mine! Bună, Bonnie. Bună. Păi, Uh-oh! atunci... What the fuck și Mangle și Foxy? Tu-ți bagi joc de mine? Motherfucking! Uci. Ok. Încercăm. Oh my god. Cred că vor să mă sperie, așa că o să-mi pun puțin masca. Ca să nu... Nici la Mangle, nici la Foxy nu merge. Ca să nu mor. Plecați! Mangle e mult mai fricoșătoare decât Foxy. Și Foxy era. Plecați, vă rog! Nu, Mangle. No, lights! Trebuie să dau music box. Nu mai merge lumina. Uh-oh, party, what the fuck? What the? Alo? Bună, Mangle. Mangle? Ce bună, Mangle? Mangle? Bă, nu, băi, sper că s-a reîntors la viața lui de ieri. Pleacă! Ha, am puterea luminii. Dar nu înțeleg pe bune chiar au plecat toți? Frate. Oh. Cica și Mangle sunt înconjurat. Ba nu, Cica a plecat. Cica n-a plecat. Oh. Ești înconjurat. Cel mai rău ar fi ca Bonnie să fie acolo, Cica acolo, iar Freddy acolo. Da, aia e distrugere. Oh, Tu-ți pe bune! Tu-ți bagi joc de mine? Asta cum se întâmplă în noaptea a doua? What the? A mers! Nu. Hei, Bonnie! What the fuck? Bonnie în aceeași conductă cu Mangle. What the fucking La Mangle nu merge. What the fucking... Mă, Foxy! Foxy nu era la ușă! Mă doare capul. Abia scăpasem de toi Freddy, care știa încă să sare în față, dar în fine. No. Wow, dar totuși ai văzut? Da. Păi cam asta a fost. Că o să leșin în curând. Dacă mai face Foxy asta odată. Dar nu înțeleg cine a chemat-o totuși, adică... Joacă-te mai bine FNAF 1, sau măcar niciun FNAF. Să joc FNAF 1 modat. Da. Bine, cu hackerii. Nu, că nu mai e foarte tare. În fine, păi cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Eu sunt Luca. Nu uitați să dați like și subscribe. La revedere!